Suntem din anii 1970. În primii ani, până în 1990, am fost sub Uniunea Cooperației, după care s-a fondat grupul școlar UCECOM în 90. În 95 a devenit grupul școlar de arte și meserii al Cooperației Meșteșugărești Spiru Haret. În 2010 s-a transformat în liceu UCECOM Spiru Haret, unde s-a format și Școala de Arte și Meserii. Ministerul a creat Școala de Arte și Meserii, liceu, școală de ucenici a fost din 2010. În 2012 s-a transformat în Liceu Tehnologic UCECOM Spiru Haret, conform cerințelor Ministerului, unde am rămas numai liceu și învățământ profesional. Domeniile în care noi pregătim elevi pentru piața muncii, avem cerințe foarte mari pentru piața muncii, au fost domenii de textile. A fost singura școală din țară pe domeniul textile. Acum nu mai sunt cerințe, elevii nu doresc acest domeniu. Mecanică, mai avem domeniul estetică, cea mai mare cerință este în domeniul estetică în ziua de astăzi, și pe turism și alimentație. În 2010 am avut și comerț, domeniul comerț, noi am renunțat pe parcurs, n-am acreditat domeniul. Am rămas în actual în domeniile estetică și igiena corpului omenesc, turism și alimentație și mecanică auto. Avem în rândul absolvenților, chiar și care au luat bacalaureatul și au intrat la facultate, și anume la FEA, au continuat la psihologie, la politică, în domeniul politic. Cei care termină în domeniul estetică sunt angajați din timpul școlii. Ospătarii, la fel, ospătari, chelneri, vânzători în unități de alimentație, bucătarii, sunt angajați din timpul școlii. În ultimii ani, cel puțin, au fac contracte de practică, după care le fac contract de angajare. Mă numesc Mireoțanu Ioana Madalina, sunt elevă la Liceul Teoretic UCECOM Spirul Haret, pe meserie ospătar. Am participat la concurs pe meserii între liceile UCECOM din toată țara, la București. Am luat premiul 2. Concursul a constat în două probe, proba scrisă și proba practică. A fost ușor. Am ales meseria asta pentru că îmi place, este o meserie frumoasă și am ce învăța. Cea mai mare cerință ar fi la estetica și igiena corpului omenesc, cum am mai spus. Rămân la același salon în mare parte din elevi, da, angajați în continuare, dar nu rezistă foarte mult la acel salon. Imediat tind să schimbă în alt domeniu sau chiar la alt salon. În funcție și de oferta, da, ce ofertă le ofer. Mi se pare că parcă e mai bine la alt salon și automat merg în alte cartiere, în alte saloane. Deci din discuțiile care le-am avut, am zis că hai să încercăm și noi pe învățământ dual. La estetică, mai mult de 3 persoane dintr-o clasă nu poate să primească, chiar 3 au zis că deja este prea mult. Unul dimineață, unul seara, după amiază ar fi ok, dar nu au spațiu suficient pentru a le oferi. Da? Știm că sunt saloane cu spațiu foarte mic, unde se mai încapă încă un elev să facă practică, să stea să urmărească ceea ce face lucrătorul respectiv. Domeniul dual, eu cred că ar merge pe fabrici, ceea ce noi, ca în Moldova, fabrici mari nu mai avem decât mici întreprinzători. În domeniul textil este cerință, dar nu vor elevii de acest domeniu. Ce zic elevii ar fi că sunt plătiți foarte prost. Mecanic e un domeniu care se cere pe piață, dar sunt încă 11 școli de stat care au acest domeniu, din care știu sigur, după oferta educațională care este scoasă anul acesta, 3 școli anul trecut nu au făcut planul de școlarizare pe acest domeniu. Ei au încercat și anul ăsta, automat noi am propus pentru domeniul mecanic mult mai puțin decât în alți ani când era cerința mai mare. În schimb avem cerințe
Vin patroni de la societăți și ne zic că vrem de la dumneavoastră de la școală. Da, nu avem ce să le oferim, că nu mai avem efectiv copii care să vină în domeniul ăsta. Și acum și cu calculatorul, inspectoratul, da? Având acele coduri, calculatorul de la inspectorat îi redirecționează după opțiunile care le-au bifat pe acea fișă de înscriere la școli. Noi, ca școală particulară, nu avem acel cod. Da? Ministerul ne-a zis că nici nu o să primim acel cod. Mi se pare o discriminare. Automat, când vor să bifeze și școala noastră, nu au cum să bifeze, că ei trebuie să completeze acel cod al școlii. Ei, după coduri, îi redirecționează în școlile în care își doresc. Copiii poate, noi am umblat cu popularizarea în multe școli, ar fi care și-ar dori, dar nu știu părinții, pentru că noi avem contact direct cu părinții la școli când mergem să popularizăm. Avem contact direct cu elevul să le propunem ce clase vom face noi la anul, ce avem noi, ce ofertă. Părinții nefiind de față, nu știu că trebuie să completeze acea declarație, că îl duce la școală particulară și nu completează acel opțional. Din punctul ăsta de vedere, noi suntem... Nu e bine pentru noi. Am încercat să luăm legătura cu dirigenți care să ne aducă la o ședință, dar nu prea ne dă voie, automat. Na. Trebuie să meargă mai mult la stat. Asta e decizia. Cam câți elevi aveți anual? Anul acesta avem 225 de elevi față de anul trecut și acum 2 ani. Anul trecut am avut 196, acum 2 ani 90 și ceva de elevi. Deci, din momentul când s-a format acea formă de învățământ, că elevul trebuie să facă numai liceu, atunci nouă ni s-a cam tăiat așa propulsarea spre viitor, pentru că noi fiind școală particulară și liceu pe domeniile tehnice, nu prea au fost cerințe și am avut o scădere foarte mare de elevi. Deci față de anii 90, când erau 3000 de elevi, o scădere fantastică. Da, 2000 și ceva erau în 95, deci nu făceam față cu sălile, făceau ore la alte școli, în cămine și în alte părți, în alte licee. Acum începem să creștem. Da, sperăm să fie și anul ăsta și mai mulți elevi, venind acea finanțare și ne plătind taxa foarte mare față de... Nu era, din punctul nostru de vedere, nu acoperea nici taxa care era înainte, 1600 de lei pe an era. Și a zis că ei la înscriere fac întâi școala profesională. Da, 3 ani și apoi se pot înscrie la liceu. La liceu, continuă și liceu, da. Continuă, da, sau... majoritatea. Anul trecut, de exemplu, au terminat o clasă de 36 de elevi de estetică, 12 ospătari și cam 90% au continuat la liceu.